În primul rând, vorbind de Alecu Solomon, mă așteptam filmele lui documentare, sunt filme de artă, sunt, indiferent de tema abordată, chiar dacă vorbim, nu știu, capitalism, rețeta noastră secretă sau, nu știu, despre taximetriștii din București, prisma prin care vedea unui artist, nu e unui om care informează, nu e unui jurnalist. Deci nu e nicio surpriză din punctul ăsta de vedere. Mă așteptam că vorbim de cinema, în primul rând. La modul cum sunt filmate cadre, nu-i imaginea clasică, scriitorul cu niște cărți în spate, primește întrebări și vorbește 10 minute fără să miști camera de pe el. La Alecu era de așteptat să nu facă asta. Adică el oferă foarte multă imagine acolo. Modul cum montează, există un dialog și vizual, există un dialog și între replicile noastre în film. Dar, cum spuneam, eu mă așteptam asta la Alecu și cred că publicul din România, faptul că, nu știu, au plecat 50 de oameni care nu au mai căput în sală, spune că știau la ce vin și de ce au venit aici. Cred că Alecu și-a ales foarte bine personajul, a știut foarte bine. Sunt scriitori foarte, foarte buni care, cum se spune în presă, nu dau bine la cameră. E foarte greu să-i convingi să vorbească. Asta nu are deloc de a face cu calitatea lor. Alecu și-a ales oameni din generații diferite, oameni cu experiențe diferite și oameni care cred că conta și asta. I-am mai văzut vorbind, i-am mai văzut spunând una alta. Dar scriitorii nu sunt la fel. Vă spun o chestie nostimă, dar foarte reală. În nomenclatorul de meserii din România nu există decât meseria de scriitor de vagoane. La un moment dat, cineva din Cluj, o profesoară, mi-a scris mie, mi-a trimis niște chestionare și a spus că în ideea de a formula, de a trece în nomenclator meseria asta, trebuie să existe o fișă a postului, trebuie să existe protecția muncii. Așa. Și știindu-mă că lucram într-o editură cu foarte mulți scriitori români, să o ajut să răspândească chestionarele respective și să-mi spun părerea despre. Ei, și uitându-mă la chestionarea respectivă, mi-am dat seama că, practic, nu e o meserie pentru că nu o poți clasifica. Adică sunt scriitori cărora le place să asculte muzică, sunt scriitori care nu vor să audă musca în cameră. Deci nu sunt tot la fel. Automat, când îți alegi 4 oameni, vorbești de oameni diferiți, dar așa ca să vezi, nu știu, poate că reprezintă niște categorii de oameni, dar scriitorii sunt foarte diferiți. De altfel, literatura, arta e despre nuanțe, nu e despre lucruri clare, cuantificabile. E foarte greu să definești meseria de scriitor. E foarte greu, că nu ai cum să spui în ce mediu lucrezi, nociv, bifează, nociv sau... Păi nu, depinde de tine, dacă fumezi sau dacă nu fumezi, dacă ai o cameră cu igrasie sau nu. Adică e foarte greu adică nu că ar fi răutate, e chiar foarte greu de definit meseria asta. Eu știu scriitori foarte, foarte buni care nu cred că pot să scrie scenarii, pentru că îți trebuie o anumită predispoziție, de exemplu, de a renunța la tine. Nu mai ești regele tu atunci când scrii scenariul. Lucrezi pentru o echipă, trebuie să lași loc regizorului, actorilor. Sunt scriitori foarte, foarte buni care nu sunt dispuși să facă asta, care sunt obsedați pentru textul lor, cărora nu poți să discuți o virgulă și nu spun că asta e rău. Dar scriitorii respectiv nu pot fi scenariști, de exemplu. Scenaristica e altceva, deci nu cred că e ușor. Pentru mine a fost... Eu aveam 2 cărți publicate. E comic că mulți astăzi îmi comentați și spun că scriitura mea influențată de scenaristică, uitând că eu aveam 2 cărți publicate înainte de a mă ocupa de scenarii și nu mi-am schimbat stilul. Adică a fost o potriveală, că îmi place minimalismul, stilul frust, nu mă joc prea mult să nu fac abuz de cuvinte frumoase și de fraze baroce, să zic așa. Și s-a potrivit, dar nu e regulă asta. Cum nici nu cred un mare merit. De exemplu, poți să fii un scenarist genial și să fii un scriitor foarte prost. Nu e regulă una ca alta. Eu sper să fiu măcar un scriitor decent și un scenarist decent, să păstrez echilibru. Pe toți artiștii buni pe care îi admir și pe care am avut o șansă să-i cunosc, i-am văzut măcinați de îndoieli. Spun, sunt un idiot, sunt un tâmpit. Numai poeții de cartier sunt absolut sigur că sunt geniali și că lumea nu-i apreciază. Artiștii adevărați tot timpul, fie că e fotograf, că am prieteni cu care mă întâlnesc, artiști, toți sunt măcinați. Spun, am făcut o prostie, tot ce am făcut în urmă, mi-e rușine să mă uit. Ce am făcut. Deci nu e așa de simplu. De asta zic, e bine să ai dubii, cred că sunt constructive. Pentru mine e o plăcere. Eu am șansa de a-mi alege, adică nu depind foarte mult de asta, adică mă bag numai în proiecte care îmi plac de la început și atunci
De fapt, cred că partea cea mai frumoasă pentru mine ca autor e atunci procesul creației. Pe urmă încep critici, mă enervez și eu, că ăla a zis așa, celălalt a spus așa. Dar în momentul în care lucrez la un scenariu e partea cea mai fericită, practic. E cea mai multă adrenalină. Pe urmă e un produs de marketing. Până tot ce faci, o carte și automat intri în jocul ăsta, că te și enervezi, ori te-ai dat de zen la un moment dat, te prinde chestia asta. Dar eu, până în momentul în care am eliberat produsul, în viață nu, sunt total concentrat în trup și suflet pentru ceea ce fac. Și aia e partea cea mai frumoasă. Deci, nu știu, aud mulți oameni care se spun, vai, ce m-a chinuit, am scris cu sânge. Nu, e cea mai mare fericire atunci când scriu, atunci când simt că mi iese, atunci când văd personajele, le aud, când merg singur prin casă și râd eu, deci, pentru că le vizualizez atât de puternic, încât nu mai sunt ale mele, nu râd de poanta pe care am făcut-o eu, pentru că ele mă duc până la punctul ăla în care se creează un dramatism, se creează un conflict acolo. Din asta spun, lucru tot timpul. Când e de lucru la filme cu Radu Jude sau cu Alecu Solomon, sau când e de scris cărți, când mă conving că merită să scriu o carte, o poveste, e bucurie pură. Patria personală s-a regăsit în filmul Da, mi se pare Alecu. cap-coadă. Păi mi se pare numai în derularea fotografiile pe care Alecu, eu am arătat mult mai multe fotografii, că a prins România așa cum o văd eu. De la România superb, de album foto din ăla glossy, cu munții noștri, super, până la fotografia cu porc, care este un om cu cap de porc. În cinismul ei, în grotescul ei. Deci, asta e România. E prinsă patria mea, dar eu nu am pretenția că eu nu am vorbit în numele românilor. Eu sunt un român și mi-am spus părerea mea despre asta. Adică oamenii sunt liberi să vină să spună, uite, Lăzărescu a bătut câmpii sau Lăzărescu a spus că ce a spus Lăzărescu e ok. N-am nicio problemă cu asta. Și fiecare să vină să contribuie la asta.